Doamnelor, domnilor, bună ziua, bun găsit la Gorjul în direct, ne auziți pe Sud FM 92 cu 3 FM și ne vedem și în direct pe TV Sud în aceste momente. Așa cum am promis de fiecare dată, aduc în fața dumneavoastră invitați care să vină cu clarificări, cu răspunsuri la întrebările zilei, la ceea ce ne frământă pe toți în această perioadă și astăzi este o zi specială, a reînceput școala. Sunt convins că vreți să aflați, doamnelor și domnilor, mai ales părinții, vor să afle în ce condiții merg copiii la școală, cum vor fi examenele în perioada imediat următoare, pentru că Gorjul, da, iată o veste bună, suntem în scenariul verde și mergem la școală cu toții. Invitata mea, Dana Constantinescu, inspector școlar general în cadrul Inspectoratului Școlar Județean Gorj. Săptămâna, bine ați venit, Hristos a înviat! Adevărat a înviat, bună ziua și vă mulțumesc pentru invitație. Nici nu se putea altfel, vă mulțumesc pentru că ați acceptat invitația, decât să clarificăm ceea ce se întâmplă începând de astăzi. 2 milioane de copii din România s-au întors fizic la școală. Cum a decurs prima zi de școală în Gorj? Așa cum aștepta toată lumea să se întoarcă elevii fizic la școală, așa cum așteptam noi, ca profesori, părinții, mai ales părinții copiilor mai mici. Copiii mai mici oricum mergeau la școală de la începutul semestrului 2. Dar, ca să revin punctual la întrebarea dumneavoastră, da, astăzi a început școala, preșcolarii, clasele 1-4 și clasa 5-a, 6-a, 7-a, respectiv a 9-a, 10-a, 11-a, au venit fizic la școală. Cei din clasele terminale sunt în vacanță. Cei de clasa 12-a sunt în, și de clasa 8-a sunt în vacanță până pe 10 iunie, deci de săptămâna viitoare vor reveni și ei fizic la școală. Ei, de fapt, n-au... Diferența asta a fost tot timpul. Când funcționam și noi și aveam viață și trăiam și nu ne-a omorât pandemia, cei care erau în anii terminali terminau mai repede anul școlar. Probabil că asta este și un motiv. Da, și acum este la fel diferența. De exemplu, clasa a 12 va termina, va începe, cum v-am spus, luni, pe 10 mai și va termina pe 4 iunie și clasa 8-a va începe, va termina pe 11 iunie, deci cu o săptămână mai târziu. Deși n-au avut foarte mult timp, să spun așa, să stea și ei în vacanță. Este importantă această revenire la școală, revenire pe care eu mi-am dorit să o monitorizez în această dimineață. Atât eu cât și colegii mei am fost prin școli, prin tot județul, prin cea mai mare parte a județului, nu pot să exagerez acum, și am vrut să vedem la fața locului cum se desfășoară lucrurile. Toți copiii, în cea mai mare parte, absenții au fost foarte puțini, dar aș vrea să subliniez, foarte puțini absenți, au fost la școală cu măsurile de protecție regulamentare, cu mască, cu dezinfectanți prin școli, cu circuitele de intrare-ieșire, profesorii de asemenea cu măști, orele s-au desfășurat în mod normal. Aș vrea să aduc în discuție subiectul opțiunii de a rămâne în online. Sigur că mulți părinți întrebau, mulți, mă rog, au spus, nu știm, începe școala, nu începe școala, e online, nu e online. Până la urmă, știți cum, diferențele astea între localități, unele în scenariu roșu, altele verde, galben, toate culorile pământului de când cu pandemia asta și informațiile abundente pe această temă a făcut ca mulți părinți să nu știe ce au de făcut în aceste zile. Și este foarte importantă clarificarea dumneavoastră să înțeleagă, cel puțin noi ne referim strig la județul Gorj, există varianta să mai intri online ca așa vrei, părinte, ca să-ți protejezi copilul? Nu. Nu mai există această variantă. Noi ne noi funcționăm după un ordin de ministru și absolut toată lumea trebuie să meargă, din cei menționați anterior, trebuie să meargă fizic la școală. Se acceptă să stai acasă, să intri în online dacă ai niște situații foarte
temeinic justificate. De exemplu, dacă ai un părinte confirmat și el este acasă în izolare, sau cum sunt cazuri, inclusiv la Colegiul Național Catena Teodoroiu, de unde vin eu, unde ambii părinți sunt confirmați, și atunci vorbim despre izolare. Nu vorbim firesc, de... trebuie să stai acasă. Evident, n-ai cum nu să vorbim vii la despre ore. O opțiune de a rămâne acasă și a intra în ora virtuală, să o numesc așa. Nu. Deci toată lumea, în afară de cazurile de izolare sau cazurile extrem de bine justificate, vin fizic la școală. Cei care au aceste cazuri trebuie să trimită documentele necesare școlii. Nu sun și spui, știți, eu am părinții confirmați și stau acasă. Nu, trimiți hârtia pe care o ai de la DSP. Prin care... Ca să demonstrezi, exact, că este să demonstrezi nevoie. Da. Era mult mai comod. Credeți că ăsta este motivul pentru care mulți părinți preferă în continuare varianta asta online, mai comod să stai acasă, nu știu, să te plimbi cu copiii, să-i duci și, nu știu, oriunde? Eu cred că inițial li s-a părut așa. Inițial au considerat că este mai lejer să se plimbe oriunde în lumea asta și să intre copilul să-și facă toate orele online, chiar dacă tu ești, nu știu, în altă țară, în alt oraș, în altă zonă. Dar după un timp, eu sunt ferm convinsă că și părinții au conștientizat importanța reîntoarcerii la școală, atât din punct de vedere social, pentru că socializarea este extrem de importantă, mai ales la vârstele la care caracterul se formează, personalitatea este, nu este încă definită, și atunci ai nevoie de oameni în jurul tău, pentru că o izolare nu este foarte benefică pentru un psihic în formare, cum este al unui copil. Dar nu suferă copiii, că nu se văd, nu se joacă evident în curte. Evident că suferă și indiferent cât de performante ar fi platformele, indiferent cât de dedicat este profesorul respectiv, totuși ora online nu se compară cu ora fizică la școală, cu interacțiunea aceea față în față. Una este să se uite la tine profesorul, nu să se uite într-un ecran și să-ți explice, și una este să fii pe un ecran. Eu azi dimineața am avut o oră la Colegiul Național Catena Teodoroi, unde sunt profesor, și am constatat cu surprindere faptul că au crescut foarte mult copiii. Vorbim despre niște copii de clasa a 10-a pe care nu i-am văzut de astă toamnă. Și deja sunt schimbați. La vârsta asta, procesul de creștere este foarte accelerat. Și fizionomia se schimbă, înălțimea se schimbă, absolut tot. Mă confruntam cu această schimbare toamna, când îi regăseam la școală, după clasa a 9-a. Acum am fost foarte dezamăgită așa să văd cum pierdem etape din viața lor. Pentru că să fii profesor nu înseamnă doar să le predai. Le dai o bucățică din tine. Din viață, până la urmă, petreceți foarte mult timp împreună cu copiii, poate de multe ori mai mult decât cu părinți. Părinții lor nu petrec atâta timp cât petreceți dumneavoastră cu... Așa este. Cum? Care a fost reacția lor? Cum i-ați simțit la primele ore? Doritori. Doritor să fie la școală. Cei mari conștientizează importanța întoarcerii la școală. Probabil că și cei mici, dar cei mici se bucură mai mult de joaca aia de prin pauze, nu știu. Dar cei mari conștientizează nevoia asta efectiv de a participa fizic la ore. Au mai fost diverse activități, diverse concursuri care s-au desfășurat online și copiii din clasa la care am predat au fost calificați la diverse etape ale unor concursuri și au fost cumva privați de bucuria aia de a fi felicitați de profesori, de a fi felicitați de copii din clasă, de a-și împărtăși reușita lor cu ceilalți din jurul lor. Este o situație peste care noi va trebui să muncim mult timp să o, da, care va trebui să o remediem. Da, să-i tratați la fel ca înainte când erau efectiv la ore, că cu siguranță sunt niște lipsuri. O să le constatați probabil în timp, că mulți dintre elevi, am mai discutat noi în urmă cu câteva luni, am încercat să vă fenteze pe dumneavoastră cadrele didactice. Da. Mai cu un ochi la sarmale, mai cu un ochi la laptop, răspunsurile pe Google, pe un alt telefon pe dedesubt. Și toate aceste lucruri să se concretizeze acum în goluri, în cunoștințele exact lor. Exact la asta mă gândesc. Vă așteptați la niște pierderi? Evident că ne așteptăm. N-am fi realiști dacă nu ne-am așteptat la asta. Va trebui să muncim și noi și ei.
suplimentar să umplem aceste goluri. Ar fi nefiresc ca lucrurile să fie de curs normal. Tocmai în acest sens, începând de, din luna martie, au loc acele ore remediale din programul pilot Școală după Școală. Sună așa pompos, remediale. De fapt, despre ce vorbim? Niște ore cu elevii care au pierdut, nu? Este, să știți că, într-adevăr, cum spuneți dumneavoastră că sună pompos, unii părinți au fost cumva ofensați de faptul că profesorii au ales copiii dumnealor să participe la aceste ore remediale. Pe principiu, cum adică, al meu e prost? Exact. Exact. Aceste ore remediale au fost menite pentru elevii care au avut o situație la învățătură destul de slabă sau au avut mediile neîncheiate tocmai din cauza neparticipării la cursurile online, și atunci Ministerul Educației a găsit această variantă pe care eu o găsesc foarte bună, ca indiferent de scenariul în care se află localitatea respectivă, elevii să poată să participe fizic la aceste ore remediale. Ore remediale care s-au desfășurat în grupuri destul de mici, o medie de 12 copii pe grup. Și cum e? Care este situația în Gorj în acest moment? Avem foarte mulți copii înscriși la ore remediale, avem aproape 5.000 de copii. Avem 4.997 de copii înscriși la aceste ore. Sunt, într-adevăr, până în clasa 8-a, între clasa pregătitoare și clasa a 8-a, deci numai pentru gimnaziu, și au fost cuprinse 61 de unități școlare din tot județul Gorj. Și vorbim de 61 din 109 de școli cu personalitate juridică. În urban, când mi-am notat aici, avem 1594 de copii, iar în rural avem 3353 de copii înscriși. Sunt acolo mulți. Sunt pierderile cele mai mari? Da, sunt pierderile cele mai mari, într-adevăr. Sunt pierderile cele mai mari și spuneați noastră mai devreme că sună pompos. E nevoie. Pentru că exact acele situații, când erau cu un ochi într-o parte și cu un ochi la laptop, astea s-au regăsit concret în mediile lor de la sfârșitul semestrului întâi. Primim un mesaj de la telespectatori. Vă întreabă doamna Mihaela Carmen Drăghici: cum putem rezolva o problemă destul de serioasă cu un copil care deranjează mereu orele, înjură, urlă, bate colegii, copiii zic că sunt stresați? Oamenii au tot felul de întrebări. Da. Păi depinde de vârsta copilului. Da. Dacă vorbim despre un copil de 1-4, atunci învățătoarea trebuie să se ocupe suplimentar de acest copil. Trebuie luată legătura cu părinții și cu consilierul psihopedagog al școlii, pentru că fiecare școală are un astfel de cadru angajat. Și atunci copilul trebuie trimis la astfel de ședințe în școală, nu în afara școlii, unde să poată discuta și să poată să explice ce se întâmplă acolo. Să găsească acolo o soluție, dacă se găsește, dacă e vreun copil rebel. De regulă, din ce știu și eu și din deceniile de când predau, de șapte experiență, ani. 7 ani, da. Are copilul, spune, doamne. Am înțeles, da. Din experiența mea, e adevărat că eu nu am experiență decât cu liceul, un copil care încearcă să fie altfel decât restul copiilor din clasă, de fapt solicită atenție, o atenție de care duce lipsă în altă parte. Deci problemele de comportament au niște rădăcini la care nici nu ne gândim de foarte multe ori, și de asta este foarte importantă discuția cu un psiholog, atât din partea părintelui, cât și din partea copilului. Deci copilul trebuie dus la astfel de ședințe în școală. Bineînțeles că putem să avem de-a face și știți cu un copil extrem de răsfățat. Da, în afară și de asta. Și atunci da, este o problemă de educație. Îl duci la psiholog, parcă l-ai duce, nu știu, la psihiatru. Se din păcate problemă... asta este mentalitatea da, românească. Da, așa suntem noi cu toții și adulții, dacă mergem. Adică mergi la psiholog, ești nebun? Nu, nu trebuie să fii nebun. Eu ca tot să... sper că se va depăși această mentalitate, pentru că a merge la psiholog e ca și cum mergi, nu știu, la dentist sau la coafor. Până la urmă, nu ești nebun, te duci să-ți lămurești niște aspecte. Bine, acum eu nu sunt psiholog. Să discuți cu cineva, că care îți permiți altfel, abordează altfel problemele și să lămurești, poate, nu? Și care poate să
care cu siguranță știe ce întrebări să-ți adreseze, astfel încât tu să vii cu niște răspunsuri pentru tine. Este atât de firesc mersul la psiholog și ar trebui să se înrădăcinească această practică, încât să nu mai pară așa o ciudățenie. Vorbeam, da. Sper că v-am lămurit, doamna Drăghici, despre această problemă. Adresați-vă acolo învățătoarei și conducerii școlii psihopedagogului și psihopedagului, da. Poate veți găsi o soluție și, în primul rând, părinților. Aș vrea să vă întreb totuși, pentru că vorbim în continuare despre astfel de probleme și despre pandemie, în ce situație ne aflăm cu vaccinarea în școli? Și mă refer aici la cadrele didactice. Îmi amintesc că mai la începutul anului nu prea erau foarte mulți dascăli vaccinați, cam cum suntem acum. Da, nu pot să spun că nici acum dăm pe lături de disponibilitate să ne vaccinăm. Este iarăși o chestiune pe care eu nu o înțeleg personal. Aș fi crezut anul trecut, astă toamnă, astă vară, când toată lumea era nebunită, că nimeni nu găsește un leac acestei boli, că nimeni nu găsește o cale să se stopeze această nebunie, toată lumea spunea, dacă ar exista vaccin, ce bine ar fi. A existat vaccin, după care lumea a considerat de cuvință că poate e prea devreme, stau să văd care capra vecinului moare, știți? Adică să văd ce pățești tu ca să știu dacă mă vaccinez sau nu. E o mentalitate, iarăși, pe care eu o găsesc surprinzătoare, mai ales în rândul oamenilor educați. Nu pot să pricep, nu e ca și cum o lume întreagă nu s-ar fi zbătut să vină cu aceste vaccinuri ca să ne facă rău. Nu, e stupid. Dintr-un total de 3.985 de cadre didactice din județul Gorj, înscrise pe platforma de vaccinare sunt 1.585, programate sunt 1.379 și deja vaccinate până la această oră sunt 1.352. Mai e cale lungă până departe, într-adevăr. Eu am mare încredere și în cei programați și îmi dat așa că aveți o muscă aici, da. Înscriși, da. Mai avem și personal nedidactic și didactic auxiliar. Aproape 500 din aceștia s-au vaccinat deja. Eu am hotărât, m-am gândit că trebuie totuși să mai facem ceva pe lângă tot ce s-a făcut până acum. Înainte de pe 22 aprilie, înainte de Paști, pe 22 aprilie am avut vizita secretarei de stat Ștefania Marina Manea, care a venit să promoveze și în județul nostru, cum s-a făcut în toată țara, campania națională de vaccinare, vaccinare și testare pentru învățare. Au fost invitați au fost invitate autoritățile din județul Gorj, directorii tuturor unităților școlare au fost conectate pe o platformă online ca să poată să asiste la discuție, reprezentanții DSP-ului, dar eu am considerat că nu este suficientă o astfel de vizită ca noi să încercăm să convingem cadre didactice să facă acest lucru. Și atunci am... Mă scuzați. Da, și atunci da, da. Am luat legătura cu domnul director de la DSP, domnul Narcis Stoian, și cu domnul prefect al județului Gorj, domnul Corneliu Răducan, să pornim o colaborare încă de săptămâna viitoare, de luni o vom începe fizic, prin care să mergem un medic de la DSP, un reprezentant al DSP-ului, eu sau unul dintre domnii generali adjuncți, să mergem, și un reprezentant al prefecturii, să mergem în școli și să promovăm și să insistăm ca lumea să se vaccineze. Dar de ce se tem concret? Ce răspunsuri, ce feedback aveți din școli? De ce nu vor să se vaccineze? Părerile sunt foarte diverse. Mi-e frică. Sau nu știu ce efect aș putea avea. Am auzit eu că la televizor că nu știu cine a murit, că nu știu cine ce a pățit. Poate sunt cazuri, unul la nu știu cât. S-au întâmplat, este drept că s-au întâmplat. Unii dintre Dar nu sunt foarte multe raportate la numărul de persoane vaccinate. Exact. Unii dintre dumneavoastră... Și cred că acele cazuri au fost totuși cauzate de altceva. Adică a fost un cumul complex de factor. Da.
Sau unii dintre dumneavoastră deja au făcut boala și atunci consideră că o perioadă de timp au anticorpii necesari astfel încât să nu necesite un vaccin. Partea bună este că acum și tinerii de peste 16 ani pot fi vaccinați și eu aș vrea să, ca reprezentanții DSP-ului, pentru că nu am pregătire medicală, eu aș vrea doar să lucrez un pic cu mentalitatea oamenilor și să încercăm să le explicăm și faptul cu părinții că... în primul rând, cred că de aici se pleacă, da, mesajul către părinți. Vi se pare că comunicarea publică la nivel național, mă refer acum neapărat în județul Gorj, și comunicarea publică pe acest subiect a fost suficientă și clară pentru ca oamenii să înțeleagă necesitatea vaccinării? Cred că nu. Cred că am fi avut nevoie de nu știu, o promovare suplimentară, de niște discuții suplimentare, de dezbateri, de nu știu, un forum de întrebări undeva, ca aceste întrebări să fie lămurite, aceste probleme pe care și le pun oamenii să fie cumva nu știu, explicate. Am ajuns să apelăm la maneliști să facă manele pentru a promova vaccinarea. Mi se pare că este tocmai în regulă. E singura cale prin care reușim să ajungem în mintea oamenilor? Nu aș vrea acum să emit păreri personale despre o anumită categorie de muzicieni. Și despre o anumită categorie de oameni care se regăsesc în acea zonă. Nu este în regulă. Nu cred că trebuie să apelăm până la urmă la oameni cunoscuți sau la muzicieni sau la oameni care cântă, ca să nu-i numesc muzicieni, să promoveze o chestiune care trebuie să fie firească și de bun simț. Îndrăznesc să o numesc de bun simț, chiar dacă voi supăra destul de multă lume. Este foarte necesar ca în secolul 21 să, atunci când avem pârghiile medicale necesare să ne apărăm, este foarte necesar să înțelegem acest lucru. Da, în 1918 nu s-a întâmplat acest lucru când a fost gripa spaniolă. Dar având în vedere tehnica de care beneficiem acum și faptul că atât de multe companii până la urmă importante în produse farmaceutice au conlucrat la aceste vaccinuri, să spui că nu sunt sigur... Păi eu știu, aveți semnal mai bun la telefon de când v-ați vaccinat? Prindeți, nu știu, aveți vreo legătură cu Bill 5G? Gates? Nu știu, vă întreb, că sunteți vaccinată de mai mult timp și... Da, atunci... am rapelul făcut din februarie, deci eu am fost printre primii și? Care au... Cum e semnalul? Bun? Nu aveți nicio nanotehnologie, nu vă coordonează nimeni, nu știu, de la distanță? Ba da, prind Rock FM, așa, câteodată, da? Când merg pe stradă. Am, da, înțeles. Și, da. Deci aveți o conexiune am după vaccinare, cum să nu, glumim. Am... Evident că glumim și lumea va înțelege lucrul ăsta. Mi-aș dori foarte tare să înțeleagă și necesitatea vaccinului și părinții să înțeleagă necesitatea vaccinului. Astăzi am întrebat în clasă, pur și simplu, având în vedere că elevii la care eram eu în clasă aveau peste 16 ani, am întrebat câți dintre voi ați fi dispuși să vă vaccinați. Și cred că jumătate au ridicat mâna. Eu acum nu oblig, deci să se înțeleagă foarte bine lucrul ăsta, nu e nimeni în măsură să oblige pe cineva să se vaccineze și nici să le... Este strict opinia dumneavoastră, exact. Cum sunt și cei care spun, domnule, eu nu vreau să mă vaccinez, că nu vreau eu. La un moment dat s-a discutat 70% din populația lumii va fi vaccinată, 30% logic că atât rămâne, nu. Unii au ales, domne, eu vreau să fiu un lat la de 30%. Uite, nu vreau să mă vaccinez. De ce? Nu stau să te conving. Dar îți pot prezenta avantajele. Credeți că dorința acestor elevi de care spuneați este legată... E influențată de părinți. De părinți. Evident. Dar strict de faptul că își doresc să fie în grupuri, vor să plece în excursii, în vacanță, nu știu... Vor părinții... să revină la viața normală. Normală? Da. Deci și... nu se gândesc neapărat, domne, mă protejează de o formă mai gravă a bolii. Nu neapărat de asta, ci vor mai multă libertate? Știm foarte bine faptul că până la o anumită vârstă, când locuiești și muncești de unul singur, părerile sunt influențate de familie. Evident, de mediul în care trăiești. Și probabil un anumit număr de familii sunt pro-vaccinare și un anumit număr de familii nu acceptă ideea.
Copiii, evident că sunt influențați de părinți. Chiar dacă ei au legal dreptul să se vaccine, medical dreptul, sau cum se spune, că nu e vorba de drept, posibilitatea să se vaccineze, da. Ei nu pot face asta fără consimțământul părinților până la urmă. Că e normal și firesc. Am înțeles, acum am stat de vorbă cu niște medici și mi-au spus că foarte curând se va afla pe piață și vaccinul pentru categoria de vârstă 12-15 ani. Deci, da, este în testarea mea să fie aprobat în Statele Unite, înțeleg. Da, se muncește și în sensul acesta, ca absolut toată lumea, indiferent de vârstă până la urmă, să se vaccineze. Știți care consider eu că e de fapt problema? Este foarte greu să convingi un om care știe, sau este foarte greu să convingi un om care crede. Un om care știe despre ce e vorba nu trebuie să-l convingi de nimic. Un om care doar crede că e bine sau nu e bine, ăla nu poate fi convins. Și atunci va fi o muncă titanică. Pentru că ei nu se bazează pe o informație medicală științifică. Nu este luată pe o informație științifică, astfel încât ei să știe că nu trebuie să se vaccineze. Ei doar cred că nu trebuie să se vaccineze. Aș vrea să mergem un pic mai departe cu discuția noastră. Chiar discutam înainte de a începe această emisiune cu dumneavoastră și vă spuneam că temerea mea este că în scurt timp, cam în vreo 2 săptămâni, cam cât durează așa, o să auzim iarăși, a început școala, au crescut cazurile de COVID, aoleo, ce nenorocire, au, și ne jelim iarăși că crește numărul infectărilor și de vină sunt cei care au decis să funcționeze școala în... Chiar fostul președinte Traian Băsescu spunea asta în repetate rânduri. Să înceapă școala în formatul ăsta fizic. Cum vedeți dumneavoastră lucrurile și să precizați și cum stă cu testările alea? Eu aș vrea să fim foarte onești când, nu dumneavoastră și cu mine acum, dar lumea în general, aș vrea să fie foarte onestă și să recunoască faptul că vorbim despre o infectare comunitară. Deci, infectările nu au loc, nu cresc dacă mergem la școală. Te poți infecta la mall, unde lumea este foarte apropiată și unde numărul de persoane pe metru pătrat e destul de mare. Te poți infecta în centrul orașului, unde e un copil sau un adult la fiecare metru. Te poți infecta în piață, te poți infecta în foarte multe locuri și nu la școală, unde toți copiii și profesorii stau cu mască, unde există dezinfectant și măsuri de protecție. Cred că s-a stabilit foarte bine și în rândurile trecute faptul că începerea școlii în format fizic nu a dus la creșterea cazurilor. Dovadă este faptul că în timpul vacanței sau în timpul învățării online, profesori și elevi tot s-au infectat. De unde? Din comunitate. Alte surse, evident, că nu trebuie să te infectezi neapărat la școală sau dacă ești online, ești ferit de neapărat de infectare. Da. Că nu chiar astăzi, da? De exemplu, noi avem, știți, acum fiind în mini-vacanța asta, n-am mai luat datele, dar astăzi ne-au venit, deci sunt de astăzi, de pe 5, și avem 2 elevi confirmați. Astăzi. Deci până acum ei au fost acasă, n-a fost niciun copil. Personal din școli 2, numărul copiilor care studiază online din motive medicale, numărul este 77. Și v-am spus, din motive medicale sau justificate, cum ar fi cu părinții, au părinții da, cu probleme. Și numărul de personal didactic care continuă predarea online, fiind motivați medical, numărul este 8. Avem profesori care fie sunt infectați și atunci își continuă predarea online, evident, dacă au stare de sănătate bună și pot să stea. Pentru că sunt forme ușoare, da, și le permite să facă aceste cursuri. Dar nu le permite să vină la școală fizic. Și atunci au ales să predea online. Deci avem tot felul de situații. Situații care deci nu am fost... început deja, doamnelor și domnilor, cu cazuri de COVID, fără să fi început școala. Dar avem elevi care au venit cu COVID-ul după exact. Ei, să zicem așa, mai pe direct. Dar n-au venit cu COVID-ul după ei la școală. La școală, în da. Școală.
Probabil că vor mai apărea astfel de cazuri. Copiii când pleacă de la școală nu merg așa într-o bulă de oxigen, de aer, acolo nu îi atinge nimeni, merg acasă și nu se întâmplă. Nu. Interacționăm unii cu alții, se întâmplă, asta e. Pe mine mă deranjează foarte mult faptul că încearcă să se asocieze școala în format fizic cu îmbolnăvirea accelerată. Nu. Sunt mai apropiați și în mai puțină siguranță în centrul orașului. Păi v-aș mai da un exemplu, că atunci când ne restricționăm programul la magazine și ne ghesuim cu toții exact. Să prindem cu da. Pâine pe program, s-ar putea să fie mai riscant decât dacă lași până la, nu știu, o oră când vrei să oprești circulația. În fine, sunt chestiuni pe care nu le decidem noi, s-au luat, asta e, știți cum e, legea bună, rea, dacă e în vigoare, trebuie să o respectăm, n-avem de lege, de nu tocmeală. Dar ce facem cu acele testări? S-a vorbit, s-au investit bani serioși în testele alea rapide pe bază de salivă. Da. Înțeleg că doar 2% din ce s-a distribuit prin țară, Gorjul cred că nici nu are. Aveți așa ceva? Ba da, am avut în luna, în ianuarie, am primit 25.000 de teste de la DSP, teste din acelea cu... Cu salivă? Nu. Nu. Cu... bețișor pentru nas, da. Dar tot teste rapide. Antigen, da. S-au folosit câteva, nu am acum numărul lor exact, s-au folosit câteva, nu foarte multe, e adevărat, pentru că, în primul rând, n-au fost suficiente pentru toți elevii, dar regimul în care ele au venit a specificat faptul că ele trebuie aplicate doar dacă elevul prezintă un simptom. Da, și de unde? Acum dumneavoastră o să vă transformați cadrele didactice și în doctori și o să vedeți păi că curge nu nasul nu știu cui. Și atunci ia să-i facem un test la micu, că îi curge nasul, ar putea da, să așa COVID. S-a făcut. Da, așa s-a făcut. Bine, prima triere se făcea acasă. Dacă îi curgea nasul, nu-l trimiteau la școală, e clar. Teoretic, dacă, practic, s-au mai trimis. Dacă prezenta vreun simptom de răceală mai avansă, iarăși nu îl trimiteau acasă. Dacă un copil de clasă, de vârstă mică, nu știu, avea un simptom de răceală la o oră, două după ce a venit la școală, pentru că cei mici, după cum știm, sunt imprevizibili din punctul ăsta de vedere, atunci le se aplica un test, dar test care era făcut de multe ori în prezența părinților, pentru că părinții au solicitat să fie de față când li se aplica acest... Dar ce se întâmpla? Că nu făceam o injecție să spui că nu a fost administrată corect. Au fost corect. Părinți când le-a fost bățunas. Teamă. Da, pur și simplu, le-a fost teamă pentru faptul că bățul respectiv dumnealor considera a fi introdus mult prea adânc. Da, și... o să intre în creier, cred că dacă... Îl băga așa prin nas. Vedeți, dumneavoastră, nu putem să fim împotriva dorinței părinților. Dacă părintele unui copil minor și-a exprimat dorința de a fi de față când se aplică testul... E ok, e opțiunea fiecăruia, da. Este foarte adevărat. Dar din ceea ce îmi spuneți dumneavoastră, înțeleg așa că metodologia nu v-a permis să le folosiți acele teste 25.000 și nu doar în Gorj, în toată țara, să le folosiți efectiv pe ele. Eu aș vedea lucrurile simplu în fiecare săptămână. Păi nu erau suficiente și ar fi fost suficiente pentru jumătate din numărul elevilor din Gorj pentru o zi. Bun, dar dăm banii pe o grămadă de prostii și n-aș vrea să le enumăr acum pe ce s-au cheltuit bani de la Departamentul pentru Situații de Urgență și ZAC prin depozite, în loc să facem ceva concret cu copii, cu, nu știu, cadre medicale, cu oricine. Dacă nu testăm, de unde să știm cât suntem cu COVID-ul după noi? Da, e adevărat, dar ăsta nu este un răspuns pe care eu să-l am. Deci n-aveți cum să le folosiți. Da. Le țineți și dumneavoastră tot acolo, că dacă apare cazul, altfel n-aveți cum să le folosiți. Dacă avem un simptom care pare suspect, atunci da, îi se aplică testul. Altfel nu, da, într-adevăr. Suntem aproape de final, mai avem doar câteva minute. Aș vrea să discutăm puțin și despre ce se va întâmpla de acum încolo cu aceste examene. Spuneați dumneavoastră, clasele terminale încep unele de luni, nu, urmează și examene, toate da? Toate clasele terminale încep de luni. Avem testări în această perioadă? Da, avem testări. Avem un calendar foarte încărcat în următoarea perioadă, în luna mai. Încă de săptămâna viitoare, de pe 18, nu, cealaltă săptămână, pardon. Săptămâna viitoare, de pe 12 mai, clasa a patra va începe testarea la 12 și 13 mai la clasa la română și la matematică, clasa a șasea 18-19 mai și clasa a doua 25-27 mai. Vor avea acele testări care anul trecut nu au avut loc din cauza pandemiei. Ce facem? Mai avem teze? Mai avem
Le mai dăm? Teze Cum le dăm? nu, nu s-au mai anunțat pentru semestrul acesta. Deja nu prea mai e timp să mai facem și lucrul ăsta. În altă ordine de idei, tot în cadrul calendarului nostru, în această lună, vom avea depunerea dosarelor pentru gradația de merit pentru cadre didactice și înscrierea la examenul național de titularizare, care va începe care va avea loc între 11 și 18 mai. Deci este un calendar extrem de încărcat, este o lună foarte densă în activități. Cum se anunță examenele de bacalaureat? Pentru că urmează, da? Poate cel mai important. Evaluarea națională și bacalaureatul, națională și bacalaureatul. Da. Ele își vor respecta calendarul stabilit la începutul anului școlar. Vor avea loc în format fizic, indiferent de situație, așa cum au avut loc și anul trecut, de altfel, dacă ne amintim bine, n-au crescut cazurile după examenele naționale. Deci vor respecta aceste calendare. Și la evaluarea națională, pentru elevii care fie vor fi în izolare, fie vor fi, bă, nu știu, cu niște motive din acestea medicale foarte bine întemeiate, pentru acești elevi va avea loc o etapă specială începând cu 28 iunie. Deci vor fi două etape. Anul trecut a fost de asemenea stabilită o astfel de etapă, numai că n-am avut cazuri. Și atunci nu s-a desfășurat. A existat o adevărată dispută în spațiul public despre orele de sport. Că pune mască, că nu pune mască. Personal, mi se pare puțin ușor penibil. Să punem mască. Cu mască și să alerg. Da. Atunci era vorba despre o diferență de opinie între cele două ministere care emitau acelor din comun. Și din cauza asta nu se hotărau într-un fel sau altul. Într-adevăr, să faci exerciții fizice cu mască pe față nu este nici sănătos și nici lejer. S-a renunțat la acest lucru. Deci nu vom mai vedea așa ceva. Nu. Da, o să vedem copii în curtea școlii, că am văzut astăzi într-o transmisiune în direct a unui reporter și parcă mi-am adus aminte de vremurile bune. Parcă așa, din istorie, când vedeam copii că se joacă în curtea școlii, auzi gomotele pe acolo, ceva ciudat începe să ți se pare ciudat. Dacă vom vedea copii în curtea școlii? Da, dacă au voie să se joace în pauză. Să știți că în majoritatea școlilor pauzele sunt decalate între clase. Ca să nu coincidă, să nu fie foarte mulți copii în același timp în pauză, în curte. Și atunci vă întrerup și vă întreb, dar la mol sunt tot așa programați, intră întâi unii și apoi alții? Și atunci vă întreb eu, e adevărat că nu școala crește numărul îmbolnăvirilor? Da, asta am susținut de la început, că nu vorbim despre asta, ne îmbolnăvim în altă parte. Vă întreb retorii, pentru că eu întreb lumea, de fapt, sigur, care sigur spune lucrul ăsta. Da. Dar nu ne îmbolnăvim. Deci vedeți dumneavoastră, la școală se iau atâtea măsuri de protecție și lumea tot vociferează că a început școala. Când eram în online, că de ar începe școala, că de ce nu e școală? Dacă începem școala, nu, că nu e sănătos, că ne îmbolnăvim. Cum s-o mai dai, păi, să și ajungem la acea concluzie că era mult mai comod să stai acasă, nu? Nu, nu era mult mai comod să stai acasă pentru că oamenii sunt ființe sociale. Și atunci, sau omul este animal social, mai da, bine zis, și atunci avem nevoie de desfășurarea activității în colectivitate. Și acum, lăsând puțin gluma la o parte, ne folosim de tonul glumei pentru a spune niște lucruri în serios totuși, elevii, copiii, au un psihic în formare. Ei au nevoie de socializare. Într-adevăr, este o perioadă, este o situație specială, un an de pandemie, câteva luni se stă acasă, da, înțelegem cu toții lucrurile, e un efort, dar noi trebuie să facem un efort de 1000 de ori mai mare, să facem tot ce ține de noi să revenim la școală, pentru că nu avem cum să întrerupem foarte mult interacțiunea socială a copiilor și învățarea face-to-face. Încă o dată, sunt profesor și știu foarte bine despre ce vorbesc. Nu se poate compara o învățare online cu o învățare. Un mesaj pentru părinți și pentru elevi acum că a reînceput școala, de ce să nu se teamă și ce să facă mai departe?
să nu se teamă de o eventuală îmbolnăvire a copiilor dumnealor la școală, pentru că la școală situația este foarte bine ținută sub control. Atât cadrele didactice cât și directorii se ocupă de acest lucru îndeaproape. Copiii au în permanență mască, nu e nevoie să fie certați să-și pună mască pentru că ei sunt foarte conștienți. Eu sunt foarte surprinsă să văd asta, credeți-mă. Și prin pauză stau cu mască, să nu se teamă și să fie conștienți de faptul că noi realizăm cam cât de puternici au fost și ei și copiii. Pentru că avem nevoie de această atitudine pozitivă și în continuare. Suntem într-un mediu în care trebuie să ne ajutăm reciproc. Ne luptăm toți cu același inamic. Mulțumesc pentru prezența la emisiune. Dana Constantinescu, inspector școlar general în cadrul ISJ Gorj. Succes pe mai departe și mergeți tot așa. Planul dumneavoastră de dimineață cu verificările, cred că e o idee bună să mai vedem inspectorii școlari. Da, am trimis toți inspectorii în școli și nu ne vom opri aici. Vom verifica și s-au verificat și orele remediale, cum se desfășoară efectiv. Pentru că nu ne ducem așa ca într-un control din acela comunist, aoleo, nu să văd control, ce... dar... Nu, vreau să dacă văd nu cu ochii mei ce se întâmplă. Să știți exact situația din teren, ceea ce da, mi se pare corect. Și școlile vreau să le văd și să vorbesc cu autoritățile respective, pentru că mi se pare extrem de important să nu accept o părere a cuiva sau să vă fotografii, să văd cu ochii mei ce se întâmplă. Mulțumesc încă o dată pentru prezența la emisiune, la Sud FM 92.3 FM, chiar în aceste momente. Mulțumesc ascultătorilor și telespectatorilor TV Sud. Am fost în direct și la TV. Doamnelor și domnilor, eu sunt Costin Soare. Mulțumesc pentru fidelitate. Toate bune!